Tot timpul încură stenul după ce vin de la sală cu apă micelară pentru că nu aveți idee cât de mult praf se pune pe față. Când e ziua de spălat pe cap, îmi place să am foarte mult timp la dispoziție, să nu trebuiască să mă grăbesc. Folosesc șamponul de la Nuuk pe care l-am primit, l-am testat, mi-a plăcut și acum l-am introdus în rutină, balsamul de la Nashi, care îmi place foarte mult, și gelul de duș de la Bath & Body Works, pe care dacă nu l-ați încercat, ăsta e semnul vostru. Trecem la rutina de skincare, unde încep cu niște apă termală, după care vin cu acid hialuronic peste și SPF-ul ăsta de la Round Lab, care seamănă foarte mult cu cel de la Beauty of Joseon. Am revenit la deodorantul de la Borotalco, care e cel mai bun, după părerea mea. Ca și cremă de corp, o folosesc pe asta de la Alma K, care e mai mult un unt, și o mai folosesc pe asta de la Bath & Body Works, care miroase super bine. Trecem la uscarea părului, care pentru mine e un proces destul de lung, pentru că am foarte mult păr. Și astăzi am folosit pentru prima oară Dyson-ul. Ca primă impresie, mi-a uscat părul destul de repede, însă, ca să folosesc celelalte capete de styling, mi-a luat ceva până să mă obișnuiesc și totul nu mi-a ieșit cum le ies la fetele de pe TikTok. Dar este tot timpul loc pentru mai bine. Asta a fost rutina mea. Pup, pup!